Ok, o să începem cu semnul verbecului, însă, bineînțeles, ca întotdeauna, uite așa mă fac bine ca întotdeauna, ca acum că am învățat și eu sunt jumecherită. Da, o să mă fac așa micuță, ca să puteți să vedeți harta natală și o punem pentru ascendentul berbec sau pentru cei care vă cunoașteți harta natală, dragii mei, dacă vă cunoașteți harta natală, vorbim despre casa cu numărul 8 care se va activa când Lilith va intra în Scorpion. Acum, pentru dragii mei berbeci, la voi, Lilith a stat în casa 7 9 luni de zile, da? Unde probabil ți-a cerut să eliberezi anumite măști, în care probabil ți-a cerut să fii autentic, să ieși din relații cu persoanele care, nu știu, care nu, în care nu exista relații cu persoane în care nu exista reciprocitate. Da, ok, că am văzut că era o dungă acolo, nu știu dacă se vedea la voi, dar eu o vedeam. Deci, acum Lilith intră în casa ta a 8-a, da, o altă casă foarte profundă, după cum am zis mai devreme. Casa a 8 are de văzut cu fațeta noastră ascunsă. Casa 8 este casa lui Pluto, este casa Scorpionului, așa cum am zis în introducere. Dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți. Casa morții și a transformării, o casă a crizelor emoționale. Ce vă cere acest tranzit? Să căutați adânc în voi înșiva acea fațetă obscură care s-a format în urma traumelor din copilărie sau din alte relații pe care le-ați avut. Umbra, umbra noastră, să zicem așa, în această casă a 8 are legătură cu rușinea, cu controlul, cu obsesia față de persoanele cu care tu simți că ești conectat emoțional. Da? Acea conexiune profundă are legătură cu manipularea, are legătură cu gelozia și posesivitatea, dar și cu frica de abandon. Taburile sexuale sau dorințele noastre sexuale cele mai ascunse, de care ne este foarte rușine să vorbim, se află tot în această casă a 8-a. Dacă aveți probleme de genul ăsta în relația de cuplu, e un moment bun să vorbiți cu un terapeut despre aceste dorințe sexuale, de exemplu, ascunse, sau despre obsesiile și nevoia voastră de control, dacă, bineînțeles, nu aveți un partener de încredere cu care să vă deschideți. În cazul meu, eu, de exemplu, mă dau exemplu de ce, pentru că, așa cum am spus în introducere, am trecut prin iad, știu ce înseamnă să vezi la tine anumite lucruri și pulsiuni pe care le ai și să nu le înțelegi și știu ce înseamnă această suferință și am avut curajul și norocul, nu știu dacă e noroc, pentru că noi am făcut o muncă personală amândoi, și eu și soțul meu. Am avut curajul să vorbim și avem curajul în continuare să vorbim despre tot ceea ce până mai ieri rămăsese tabu sau era tabu într-un fel de nivel global, da? Așadar, între noi, între mine și soțul meu, nu mai există niciun fel de ascunziș sau niciun fel de uh, dorință de a folosi măști, să zicem așa, da? Am trecut și noi prin probleme de control, de manipulare, de obsesii, de bineînțeles, ca toată lumea. Însă, dacă nu ai un partener de încredere cu care să vorbești despre ceea ce simți în această sau vei simți în această perioadă, te sfătuiesc să mergi la terapie, da? Ca să înțelegi. Sau să înțelegi sau să te ajute să poți să exprimi toate acele
dorințe ascunse. Și nu vorbim doar despre sex, atenție, da? Sau despre partea sexuală, că zona Scorpion sau Casa 8 nu este doar despre sex. Aici vorbim despre a te elibera de acea nevoie de a-ți controla partenerul. Dacă ați trecut prin probleme de genul ăsta în relație, pentru că veniți după un tranzit în casa 7, care e casa parteneriatelor, acum e un bun moment să faceți terapie de cuplu, bineînțeles, dacă amândoi vreți să reparați această relație și mai ales dacă nu vă puteți rezolva singuri aceste probleme din relație. Dacă relația ta e moartă de mult, atenție, poate fi și asta și, na, nu știu, poate că în ultimile luni chiar s-a accentuat mai mult faptul că relația e moartă, dar încă nu ai terminat acea relație, crezând că poate se mai poate face ceva, că se mai poate rezolva, sau dacă doar rămâneți împreună pentru că aveți lucruri în comun pe care le-ați acumulat în timp, pentru că aici, în casa 8 vorbim despre acele, cum se zice, lucruri în comun pe care le construim alături de celălalt, să zicem, da? Așadar, dacă aveți case, mașini, copii, nu știu, habar n-am, 5.000 de tarlare de teren și asta vă ține, Lilith nu va, da? Nu. Pentru că ce se va întâmpla este că ce se scoate în evidență este lipsa reciprocității, lipsa respectului, lipsa lucrurilor profunde care fac ca două persoane să fie conectate emoțional, da? Dacă nu mai există conexiune emoțională, Lilith aici va face multă curățenie. Foarte mulți dintre voi, dacă aveți relații așa, care sunt moarte, se va accentua nevoia de eliberare. Mulți dintre voi veți simți că vreți să ieșiți din această relație. Pentru alții dintre voi poate fi un tranzit care să vă afecteze strict personal, la nivel psihologic și emoțional, în legătură cu traumele moștenite sau traumele pe care le-ați avut în alte relații sau în alte momente ale vieții voastre. Tranzitul lui Lilith ține 9 ani, în totalitate, da? Trece prin toate zodiile timp de 9 ani de zile. Acum 9 ani a fost din nou un Scorpion. Gândește-te, poate, sau acum 18 ani, acum 27 de ani, gândește-te dacă la un ciclu de 9 ani în viața ta s-a întâmplat o criză emoțională sau, nu știu, ai avut parte așa de, nu știu, de trădări sau ce s-a întâmplat ceva, te-a traumatizat ceva. Gândește-te dacă nu cumva sunt lucruri de care, după cum am zis, cu energia scorpionică ne agățăm de ele, nu vrem să dispară din noi, nu știu, le folosim ca să ne folosim de acele traume ca să facem rău celorlalți și așa mai departe. Este un alt aspect pe care Lilith îl va scoate în evidență. Așadar, de ce vorbim despre traume moștenite? Inclusiv pot fi traume moștenite, voi explica imediat. Casa 8 este și casa moștenirilor, dar sunt moșteniri emoționale pentru că este o casă de apă, nu este moștenire fizică neapărat de bani, mi-a lăsat mama casa lui bunica, așa, nu. Moșteniri emoționale. Aici ce se întâmplă este că foarte mulți dintre noi, dacă moștenim pe partea emoțională anumite traume, în noi simțim o frică teribilă de a trăi sau o frică, nu știu, hai să zicem așa, nu neapărat o frică de a trăi, ci o frică de a fi autentici, după cum spuneam, da? Aceste frici nu le înțelegem, nu știm de unde vin, habar n-avem, știm doar că simțim frică și atât, da? E un blocaj emoțional undeva. Dar nu au legătură cu noi, da? Conștientizăm că n-au legătură cu noi, pentru că ne ciumântim și zicem, băi, stai, că mie nu mi s-a întâmplat nimic, nici în copilărie, nici în, nu știu, nici acum 27 de ani, nici acum 18, nici acum 9, dar nu înțeleg de ce am această teroare interioară, da? Ei bine, aici, în acest caz, în aceste 9 luni, puteți căuta informații despre strămoșii voștri, despre cum au trăit ei, ce s-a întâmplat în viața lor, ori dacă puteți să faceți arborele genealogic, dacă
Dacă nu puteți să faceți constelații familiare, de ce nu? Încercați să găsiți, da, în această perioadă, maniera să puteți afla ce s-a întâmplat în familia voastră, să găsiți explicația de unde vin acele frici care vă limitează și pe care nu înțelegeți de ce le aveți. Casa 8 este și casa interesului nostru față de subiecte în legătură cu ezoterismul, misticismul sau psihologia. Este o casă foarte psihologică. Dacă simți un puternic impuls în interiorul tău în această perioadă către aceste subiecte, nu te frâna, nu te ascunde, să zicem așa, pentru că ți-e rușine. Vai, cum să îmi placă mie tarotul sau astrologia, de exemplu, sau cabala sau ce știu, alte științe oculte, da? Nu te frâna, fă-o. Însă aici am un avertisment. Așa cum am spus în introducere, Lilith are și conotație de magie. Ai grijă să nu cazi în latura negativă a acestor cunoașteri. Să nu-ți dorești să înveți tarot sau alte științe oculte pentru a le folosi într-un mod destructiv. Mare atenție, da? Nu vorbim despre neapărat magie neagră sau vrăjitorie, însă Lilith are această conotație de vrăjitoare. Așadar, casa 8 este casa morții și a transformării, casa unde se produc acele crize emoționale profunde despre care vorbeam, cunoscute ca fiind noaptea neagră a sufletului. Dacă vei simți că treci printr-o constantă tensiune emoțională în această perioadă de 9 luni de zile, sufletul tău, cu toate că ne este foarte greu să acceptăm ideea că sufletul nostru ne avertizează sau ne vorbește, ar trebui să încercăm să intrăm în contact, da, cu acest suflet, că nu suntem doar corp. Sufletul tău vrea să te avertizeze că s-au acumulat prea multe lucruri care îți fac rău și că e momentul să le eliberezi în totalitate, să nu mai rămână nimic acolo, ca să-ți poți recupera puterea personală pe care o poți folosi pentru a-i ajuta pe ceilalți să se transforme. Acel bun psiholog în care te poți transforma. Cam asta este pentru voi, asta simt să transmit pentru voi, dragii mei, nu mai am altceva, vă pup și bineînțeles că ne vom vedea în următoarea prezentare să văd cu ce venim.